Bună și bine ați venit la un nou episod pe acest canal. Astăzi ne vom juca Murder Mystery 2, un joc foarte popular, iar eu nu înțeleg de ce, pentru că tot ce faci este să te bați cu oamenii oarecum. El este un abonat. Salut! N-are cea, din păcate. Și eu n-am emote-ul ăla de salut. Dar eu, în schimb, sunt boss. El nu știe că filmez. Tu, ia stați. E. Nu. Și aici. Bă, vă zic sincer că sunt foarte noob la Murder Mystery 2. Nu întrebați. Da, ca să înțelegeți, am fost șerif. Odată, frate. Odată în toată viața mea am fost eu șerif. Bă, da. Să-mi scrieți și voi mie în comentarii de unde ți iei astea, din astea iteme, că, bă, eu nu știu, eu v-am zis că sunt noob, eu nu știu. Deci cine e un abonat bun, să scrie în comentarii, scrieți-vă și numele vostru de pe Roblox, iar eu vă voi da ad. Da, suntem inocenți, trebuie să fim foarte atenți, să avem grijă să nu fie cumva abonatul. Băi, te comporți ca în ciudat, să știi. Bă! Nu-mi zi... Bro... Asta stă Africa? Eu v-am zis că sunt foarte noob. Vreau să vă zic că dacă mă duceți așa fără energie în clipul acesta, este pentru că eu acum filmez la ora 9:42. Este ora 10 aproape, 10 seara. Eu în general mă culc destul de târziu. Adică nu la 10, 10 nu e târziu. Eu mă culc pe la, nu știu, uneori pe la 11, când vreau să mă culc de vreme pe la 10, 10 jumate. Și când mă culc târziu pe la 12, 12 jumate, înspre 1. Sau 12 înspre 1. Cam așa. Deci așa mă culc eu. Scrieți în comentarii voi la ce ore vă culcați, că mie mi-e somn. Bă, frate, mi-e somn rău. Brun, auzi? Bun. Deci, trebuie să avem mare grijă. Și să-mi ziceți și mie, da, de unde pot eu să-mi dau seama? Care e șeriful și care e babaul ăla? Și care e murdererul? Eu nu știu, are să mă ascund aici? Cred că nu se uită nimeni aici. Dar totuși, așa... Oare mă văd? Nu mă văd. Dar dacă mă lipesc așa... Nu trece, nu se vede. E bine. Aoleu! Uită-te și tu ce vrea să-mi facă mie abonatul. Ce abonați buni am. Ce abonați buni la suflet am. Eu fac content pentru ei, iar ei vor să mă împuște cu pistolul. Nu, ajutor, ajutor. Ai grijă, Vlade?
Hai că poate rezistă. Ia uite-te la el ce a vrut să-mi facă. A venit lângă mine cu pistolul în mână și a încercat asta. Ca să înțelegeți, deci acum este 10 fără câteva minute și ca să Nu, Vlade, ai grijă. Să nu te blochezi, așa, ăla are cuțit, cred. Bro, dar ce-au toți cu mine? Cred că aici nu se uită nimeni. Mi se vede numele. Mă uit la What? Băi, dar mie îmi dă banii? Că gen am făcut aici 40 de bani. Mi dă? Bro, dar să-mi zică, uite, v-am zis că era șerif Sandu. Că așa îl cheamă pe Roblox, văd că îl cheamă Sandu. Da, bro, deci, am primit banii, văd, de shop. Ne putem lua și noi niște iteme. Cu 200 de dolari n-ai ce să-ți iei, frate. N-am mă ce. Cine îmi dă un cadou pe Murder Mystery, o armă sau ceva, îi dau ad, frate. Oh, sunteți cine șerif. Și fiți atenți că o să ne omoare murdererul. Ia stați un pic. Noi ne comportăm foarte normal. Broda, care era murdererul, frate? Bă, frate, și... Deci, dacă ne dăm murderer, o să ne omoare șeriful. Da, bă, frate, cine se aștepta? Dar cum îți dai seama? Care-i șerif? Uite, fata asta era, dar cum îmi dau eu seama? Ca să nu se comporta ciudat, frate. Da, și acum m-am făcut de râs că arată la toată lumea că am fost eliminat. Dacă vine Sandu în comentarii și râde de mine că am murit, o să râd și eu de el, că și el era șerif. Ce hartă. House. Bă, nu știu, mie mi se pare plictisitor, dar mulți oameni îl joacă și am zis, bă, dă-o încolo, ce poate să fie atât de rău, eu un joc. Ce-mi dă? Ce mi-a dat? Inocent. Bra, da, ziceți voi că Inocent nu e cel mai clasic. Mamă, ai grijă, Vlade. Am senzația că Sandu e murderer. No? Da, ce ai cu mine, fratele meu? Eu colectez bani aici. Eu colectez aici mulți bănuți. Te-ai dus, Sandule. Bă, da, voi nu vă imaginați cum a făcut Vlad când a văzut că a câștigat. Bă, da, e inventar, clasic, așa, efecte, n-am nevoie. Bă, da, am nevoie doar de item.
Mystery box. Knife box. Bă, da, weapons. Ia, da. Astea sunt efecte. M-a băgat în joc, măcar de... bă, da, deci episodul ăsta e episodul șerifului. Da, fiți atenți pentru că a vrut să mă omoare. Fiți atenți ce-i fac acum. Acum de la ce am mai murit, frate? Da, acum de la ce am mai murit? Ziceți-mi și voi mie. De la ce, Doamne, ferește, am murit? Cine m-a omorât? M-a omorât Sandu, era el, murderer. Bine, el se joacă toată ziua, ce-i drept. Vă zic sincer, deci intru pe Roblox, mă uit la prieteni, Sandu 2017, îl văd că se joacă Murder Mystery 2. Hai la distracție. Doamne ferește. Da, în cap sau nu? Hai că... Ui, deja nu mai pot să aștept, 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 nu mai pot să aștept. Am pierdut și runda asta, ce pot să zic? Bă, dar eu eram șeriful, frate. Da, nu, că acolo scria hero. Bro, dar ce, Doamne iartă mai cu jocul ăsta, frate. Mansion 2 vreau. Mansion 2. Toată lumea pe Mansion 2. Te rog să nu mai mor. Da, ce pot să zic? Deci, gata, pe lângă Sandu nu mai umblu, eu fug. Eu fug, asta e treaba mea, să fug. Se comportă cam ciudățel. Nu, Sandule, lasă-mă. Lasă-mă, de ce mă alergi? E al meu banul. Doamne ferește. Măcar de-l lua el și nu-l lua altcineva. Da, asta deci... Hai să vedem ce hartă ne mai dă. Please, ceva bun. Șerif. A treia oară când sunt șerif. Deci, frate, dacă nici măcar acum nu reușim să omorâm pe cineva, eu nu mai zic nimic, frate. Și avem un pistolaj. Bă, dar deja au început să se omoare oamenii și nu. Eu mă plimb așa, mă, ce loc bun de ascunzătoare e ăla. Și cât ghinion să am să... Doamne, nu mai zic nimic. A, dar cum dacă... Nu, bro, nu. Upsi, upsi. Oh! Sandu, scuze. Dacă vezi asta, scuze. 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 Ei. Erai murderer? Bine, mă. Deci, abonat cu YouTuber W și a reușit YouTuberul să bată abonatul. Deci, W Vlad. Și pentru că deja am filmat 15 minute, mai am și de editat la clipul ăsta o grămadă. Eu mai stau la meciul ăsta pe video cu voi. Vreau să-l închid, dar
dacă tot se face așa, intrăm, dar după meciul ăsta e ultimul, frate. Acum o să fie el șerif. Dar, bro, lui pică mereu din astea norocoase, man. Să fim serioși. Acum zici că sunt și eu invidios. Păi chiar sunt. Bro, da, vă zic sincer că tot episodul ăsta a fost numai despre... Atât a fost și cu acest video foarte distractiv, ce pot să zic. Eu am fost Vlad și v-am lăsat. Pa, pa!